Ați ascultat sinfonia pentru două talgere și patru dirijori. La început am avut un singur dirijor. Dirija cu mâna stângă. Era stângaci. După aceea am mai angajat un dirijor. Dirija cu mâna dreaptă. Era dreptaci. În cele din urmă am mai adus încă un dirijor. Acesta era cârpaci. Așa că a trebuit să fie angajat de-abia după aceea încă doi dirijori. Primul să se ocupe cu intrările, iar cel de-al doilea cu ieșirile. Dar vă rog să mă iertați, am uitat să mă prezint. Solist instrumentist la două talgere. Începem acum. Știmele le avem aici, tot. Da. Instrument greu, care fără arcuș, fără clape și fără sacâz, reușește să pună în valoare cele mai subtile nuanțe ale unei sinfonii. Niciun instrument din lume nu poate reda mai fidel adierea zefirului, amânghierea iubitei sau entuziasmul telespectatorilor după o emisiune de varietăți. Am dat concerte pretutindeni și loco și străinătate. De unde m-am întors, încărcat de lauri, de succese, magnetofoane, ceasuri și alte amintiri din folclorul popoarelor. Debutul mi l-am făcut în orchestra de camere și dependința ferometalului. Instrument greu, extenuant. Ce, ca Vasilescu, suflă de două ori la corn și vrea și primă. Sau ca Georgescu de la contrabas, trage de două ori cu arcușul și vrea și supliment de sacâz. Păi eu ce să mai spun atunci? Mie ar trebui să mi se dea un kilogram de lapte pe zi. Muncă grea, extenuantă. Lucrez în mediu toxic. Nu? Talgerile sunt de alamă. Alama coclește. Nu? Sau dacă cumva împrind cele două, trei degete între capace, ce se întâmplă? Nu? Unde este protecția muzicii? Dar vă rog să mă iertați, m-am luat cu vorba și mi se pare că trebuia să am intrare. Sinfonia a început la 7:30 și fix la 9:27 am intrarea. Avem și ceas aici. Dar mai e până atunci. Am pus ceasul să sune, e gata. Mai am și puțin timp. Aș vrea să mă odihnesc, să pun puțin capul pe pupitru. Dar mi-e frică să nu pățesc și am pățit rândul trecut la Sinfonia Fantastică. Am pus ceasul să sune și a sunat la fără un sfert. Ce a fost a doua zi? M-au criticat în ședința de producție. S-a ridicat stamate, tenorul. A spus, lăsați-mă pe mine să-l cânt eu. Și m-a cântat la director a doua zi. S-a ridicat săracul colegul meu, prietenul meu, Pandele, să-mi ia apărarea. Cine l-a crezut pe Pandele, știți? Pandele cântă la trombon. Au vrut să mă scoată de pe afiș cu totul. Dar și-a dat seama că n-au cu cine să mă înlocuiască, nu? La vioară cântă și Ehudi Menuhin, dar la talgere nu se înghesuie nimeni. Vedeți, dumneavoastră, totul în viață trebuie să ai o chemare. Radule! Da! Haide că se dă leafa! Nu v-am spus eu? Chemarea!